Salutare tuturor! Eu sunt Oliver și azi o să ne jucăm Roblox. Webcam. Ok. Hai să ne jucăm Schlaggy. Ok. Întorc webcam-ul. Hai întoarce Roblox. Ok. Și azi o să ne jucăm niște Roblox cu Lucky Block. Acum pare. Da. Pas. Ține asta deschisă. A murit. Un pic o sabie. E voilà il mio amigoso. Ok. Ok. Ah. No. Ok. Ya viene con vamos a Hai, veniți, veniți, veniți. Asta e. Într-o zi vă port și vărul meu Mario să ne jucăm vreo stand-off sau Brawl Stars. Deci atenție. Stand-off 2 sau Brawl Stars. Chestiile alea le fac eu, nu? Bă, să joacă Fortnite ca mine. Coronavirus. COVID. Mă scuz dacă video ăsta e scurt, nu e lung, durează doar 5 minute. Deci eu registrez cu Mobizenda să fac abonamente, da, astea. Da, mă scuz pentru asta. Mă scuz și nu știu ce să mai fac. Hai la atac. Atac, război. Ce-mi place. Ia venit încoace. Ia venit încoace. Fortnite sau cum se cheamă. Serios? Bă, serios. New friend, Bentley.
Bă, dar ce nu mai aveți frumos, nu? Și azi poate pot să registrez și Roblox sau stand-up. Scrieți în comentarii ce să registrez. Acum. Nu a durat 5 minute ca de obicei. Bun. Încercăm asta și cred... Ok. Cred că o să conclud de aici episodul. What? I-am omorât, bă, ești nebun la cap. Ok, și sper că video asta v-a plăcut. Lăsați un like și un subscribe. Să ajungem și noi la 10 abonați. Că o să fac specialul. Nu știu ce special e, dar mă gândesc între timp. Deci noi ne vedem data viitoare.